Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Când mântuirea vine din pântec. Am introdus puțin ieri vorbind despre mama lui Manoah, care trăia probleme, dificultăți, care trăia orice din poporul Israel atunci sub dominație, asuprire de la dușmanilor filisteni. Și totuși, într-o zi, un înger vine la ea și îi spune soluția la suprire filistenilor va veni din pântecul tău. Dumnezeu va interveni. Dar modul cum va veni această soluție va veni din pântecul tău. E o taină aici. E o taină aici. Pentru că o să mergem în locuri din Scriptură unde îți voi arăta cum cineva s-a confruntat cu o problemă. Chiar în această dimineață o problemă extraordinar de gravă. Și soluția a venit din pântecul ei. Hai să mergem în Cartea Împăraților. Și sunt multe texte de genul acesta. Și trebuie să le înțelegem de ce. O să spun ceva care, dacă ești foarte religios, va fi un pic șocant, dar îți poți dovedi asta din Scriptură. Chiar îți voi arăta asta din Scriptură. Nu toate soluțiile vin din cer. Îți dau un exemplu foarte simplu. Exod 15. Copiii lui Israel se duc, cum să zic, au trecut Marea Roșie și au dat de apă de la mare. Moise a strigat către Domnul. Ce zice Biblia? Biblia zice, Dumnezeu a arătat un lemn. Nimic nu a coborât din cer să vină să rezolve probleme de la apă de la mare. Singurul lucru care a venit din cer a fost descoperirea sau informația. Dumnezeu a arătat un lemn. Moise a luat lemn, a aruncat lemn în apă și apa s-a făcut sănătos. Deci există soluții care sunt aici. Electricitate care o folosești. Nu îngeri au adus asta, era deja pe pământ. De aceea, de exemplu, când Isaac, chiar o să mă duc acolo, când Isaac binecuvântează pe fiul lui, pe Iacov, zice un lucru interesant, zice așa, în Geneza 27, îi spune așa, în binecuvântarea lui zice așa, hai să găsesc repede, ok, versetul 28, fii atent, pentru că știu că declarația asta, nu totul se coboară din cer. Bine, ok, hai să zici, o să-mi zici, da, dar și ce e pe pământ vine de la Dumnezeu. Așa este. De acest punct de vedere, poți să zici că totul vine din cer, dar zic asta pentru că când ne maturizăm, trebuie să înțelegem că unele lucruri nu se coboară din cer și nu vor coborî niciodată din cer. Când Iacov îl binecuvântează, când Isaac, binecuvântează pe Iacov, zice așa, versetul 28, să-ți dea Dumnezeu roa din cer și grăsimea pământului. Roa din cer și grăsimea pământului. Isaac era destul de spiritual să știe că există lucruri care le obții din cer, există lucruri care le obții de pe pământ. Deși Dumnezeu este cel care le dă pe ambele, și ceea ce vine din cer și ceea ce vine de pe pământ, dar trece prin două dimensiuni diferite. E un lucru când va trece prin
Ce? E altceva că întrece pe pământ. Da? Dacă tu trebuie să aștepți ceva din cer, de exemplu, cerul trebuie să se deschidă să primești. Dacă tu trebuie să primești ceva care este deja pe pământ, nu are nevoie să se deschide cerul. Lucrul respectiv e deja pe pământ. Trebuie doar să fii călăuzit către acel lucru. Sau invers, acel lucru să fie călăuzit către tine. Da? Deci, Isaac a știut foarte bine. Și mai mult, a știut că un om, de fapt, are nevoie, dacă ești ființă umană, ai nevoie de ambele. Ai nevoie atât de roa din cer și de grăsimea pământului. Dacă te sprijini doar pe unul, ești în dezechilibru și în pericol. Ai nevoie ca și ființă umană să ai roa din cer și grăsimea pământului. Lucrurile care vin din cer și lucrurile care vin de pe pământ. Dacă cineva zice, nu, tu ești creștin, ai nevoie doar de lucrurile care vin din cer, te-a mințit. Masa care ai mâncat azi sau ieri nu te-a dus-o Înger Gabriel, nu a venit din cer. Era un pui care medita liniștit într-un câmp din Codla sau nu știu din ce localitate, a fost prins și a ajuns în farfuria. Da? Nu a venit din cer. Deci, asta este foarte important. Deci, e important să înțelegem cum Dumnezeu lucrează. Același Dumnezeu care dă binecuvântări cerești, dă și binecuvântări pământești. Și avem nevoie de ambele. Și când nu înțelegem asta, care este problema? Problema este că putem să stăm uneori într-o poziție unde așteptăm ceva să se coboare din cer, când acel lucru de fapt e deja pe pământ. Și atunci abordarea este diferită. Ok. Dar hai să mă întorc la Cartea Împărat, adică să mă duc la 2 Împărat. Și pentru cei care încă cred că au încă o problemă totul coboară din cer, de ce te duci, de exemplu, să lucrezi? Firma sau salariul care îți dă patron sau firma unde lucrezi, ei iau asta din cer. Deci, uneori trebuie să evităm să fim hiperspiritual doar de dragul de a fi hiperspiritual. Sunt lucruri, există grăsimea pământului. Sunt lucruri care sunt deja aici pe pământ. Care nu coboară din cer. Ok. Mai vreau să zic ceva, dar hai să mergem în cartea Împăraților. 2 Împărați 4. Versetul 8. Într-o zi Elisei trecea prin Sunem. Acolo era o femeie bogată. Ea a stăruit de el să primească să mănânce la ea. Și ori de câte ori trecea, se ducea și să mănânce la ea. Ea a zis bărbatul ei, iată, știu că omul acesta care trece totdeauna pe la noi este un sfânt al lui Dumnezeu. Iată, știu. Versetul 10, să facem o mică odaie de sus, cu ziduri și să punem în ea un pat pentru el, o masă, un scaun și un sfeșnic, ca să stea acolo când va veni la noi. Această odaie de sus, care ea a hotărât să construiască în casa ei, adică în viața ei. Această cameră este pântecul de unde se va produce o minune. Dar ea când construiește asta, nu știe încă asta. Dar iată, mai târziu citim așa, mai întâi este minunea că se naște un copil, da? Și copilul ajunge să moară. Versetul 19. A zis tatăl său, capul meu, capul meu. Tatăl a zis suișorul, du-l la mama sa.
Suitor la luat și l-a dus la mama sa. Și copilul a stat pe genunchi cu mame sale până la amiază și apoi a murit. Ea s-a suit, l-a culcat pe paptul omului Dumnezeu și a închis ușa după ea și a ieșit. În acea zi de strâmtorare, în acea zi, ziua rea, cum mai zice Scriptura, ce bine că ea, în viața ei, în casa ei, avea construit o cameră de sus. Chiar și în Noul Testament, învierea care găsim după viața Domnului Iisus s-a făcut într-o cameră de sus. Nu este la întâmplare. Pavel a fost dus într-o cameră de sus. Nu Pavel, Petru. Când Tabita a fost dus la viață. Acea cameră de sus nu e la întâmplare. Când Vechiul Testament, prima înviere este într-o cameră de sus, în Noul Testament este o cameră de sus, deși legamentul s-a schimbat, anumite principii nu se schimbă. Dar camera de sus a construit-o ea. Nu înger a construit asta. Ea a construit un spațiu în viața ei, din care va provine o minune, într-o zi de strâmtorare. Dar ne uităm la asta mai în detaliu mâine. Astăzi mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze și cu roa din cerul, binecuvântări spirituale, și cu grăsimea pământului, sau în România a trebuit să zic cu slanina pământului, slanina pământului. Da. Que Dieu te bénisse.